Sud sau est-vest pentru panourile tale fotovoltaice? Ce este mai profitabil? Dacă iei același 1 kW de panouri instalate pe un acoperiș înclinat, el produce cu 10-15% mai mult pe an decât același 1 kW pus est-vest. Deci clar, pe acoperișurile înclinate, sudul câștigă. Dar pe acoperișurile plate, jocul se schimbă. La sud trebuie să lași spațiu între rânduri ca să nu se umbrească. La est-vest, însă, le poți pune panourile spate în spate, mai înghesuit, fără umbre, la un unghi mai mic decât 12 grade. Rezultatul? Încap mai mulți kilowați pe același acoperiș. Vei avea cu 20-30% mai multă energie. Și o ai atunci când chiar consumi curent, adică dimineața și seara. Însă, nu uita că o casă cu panouri nu este egal o casă eficientă energetic. Ține aproape dacă vrei să afli mai multe.